Deci, recent, fiind în Chișinău, am aflat despre situația care este nevoie de ajutorul nostru. Deci este vorba de Ina, este o mamă singură cu 2 copii, care este foarte puternică și, după părerea mea, are mare nevoie de ajutorul nostru. Deci, ca să înțelegeți, în 2015, deci anul trecut, cu băiețelul ei s-a întâmplat ceva destul de grav, aș zice eu. A nimerit într-un incendiu și a suferit arsuri de gradul 1, 2 și 3. Deci, ca să înțelegeți, a suferit până acum 3 intervenții chirurgicale și una va suferi în noiembrie. Fiind o mamă singură, ea nu are un loc de trai propriu, deci locuiește la gazdă și mai mult la moment ea nu are nici măcar un serviciu. Astfel este mare nevoie de ajutorul nostru. Ca să înțelegeți, fiecare din noi putem să contribuim la starea ei și să ajutăm cu anumite lucruri și, bineînțeles, și financiar. Pentru aceasta, lăsați un comentariu și dacă vreți să specificați ce lucruri, deci puteți să scrieți lui Tania în privat și Tatiana și eu o să vă răspund la aceste întrebări. Haideți împreună să o ajutăm, să contribuim și să ajutăm această familie care într-adevăr are nevoie de ajutorul nostru.